Dar știi de ce n-am văzut pe Chelsea că îi face egal? Era pe acolo. Că am vrut să pun scor egal. Dar știi de ce n-am pus? Că mi-a venit ideea strălucită după aia. Eu cum îți strălucit, eu am zis că fac. Băi, frate, ești din Supercupă în finală, n-are cum să termin egal. Nu mâna bate, frate, n-are cum să termin. Ahora mañana me pierdo. No.